Azi noapte, Iisus, de Radu Gir. Azi noapte, Iisus, mi-a intrat în celulă. O, ce trist și ce înalt părea Crist. Luna venea după el în celulă și îl făcea mai înalt și mai trist. Mâinile lui păreau crini pe morminte, ochii adânci ca niște păduri. Luna îl bătea cu argint pe veșminte, argintându-i pe mâini vechi spărturi. Uimit, am sărit de sub pătura sură. De unde vii, Doamne? Din ce veac? Iisus a dus lin un deget la gură și mi-a făcut semn ca să tac. S-a așezat lângă mine pe rogojină. Pune-mi pe răni mâna ta. Pe glezne avea urme de cuie și rugină, parcă purtase lanțuri cândva. Oftând, și-a întins truditele oase pe rogojina mea cu libărci. Luna lumina, dar zăbrelele groase lungeau pe zăpada lui vărgi. Părea ce luna munte, părea căpățână și mișunau păduchi și guzgani. Am simțit cum îmi cade capul pe mână și-am adormit 1000 de ani. Când m-am deșteptat din afonda genună, miroseau paile a trandafirii. Eram în celulă și era lună. Numai Iisus nu era nicăieri. Am întins brațele. Nimeni. Tăcere. Am întrebat zidul. Niciun răspuns. Doar razele reci ascuțite în unghiere cu sulița lor m-au străpuns. Unde ești, Doamne? Am urlat la zăbrele. Din lună venea fum de cățui. M-am pipăit și pe mâinile mele am găsit urmele cuielor lui.